Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un episod de Roblox. Astăzi o să ne jucăm un pe nivel, adică jocul acesta. Așa, și vreau să vă spun, nu știu dacă vreți să strângem la acest episod, nu știu. Maxim, eu aș vrea 5 like-uri. Hai să fie așa. Dacă strângem 5 like-uri, o să fie bine, da? Acum hai să începem cu nivel. Când o să înceapă din ce în ce mai greu. Only 20% play. What? Ok. E ușor. Dar habar nu am dacă trebuia să sar sau nu pe aia. Dar văd că asta îți arată și de câte ori ai murit. Nu cred. Nu cred că ți arată. Dar în fine. Adică eu ale jocurile astea, nu știu, că pentru că îmi plac, știu, preferatele mele sunt simulatoarele. De aceea, dacă vrei joc și fără, știi, și vlog, dacă vreți. Sunt puțin răgușit. Că dacă mă auziți că vorbesc așa, înseamnă că sunt puțin răgușit. Dar stați puțin că mă cam încurcă astea și să le dau mai încolo. Asta o pun aici, că nu ne trebuie. Ok. Stai, imediat. Level 20. Ha? Da, cred că actually nu pot să fac schema aia. Dar în fine. Haideți cu ete așa. Bă, îmi dă și ce nu suport asta. Stați puțin că vreau să mă uit să văd dacă să nu mai îmi dea lumea de alea să... O să nu mai mi apară playeri. Ba da, hai. În rest, îmi dă lumea să fac. Nu vreau că vreau să fac pentru videoul acesta. Videoul acesta. Bun. Easy. Easy. Da, aici nu înțeleg de ce ar trebui să mă urc. Da, ok, tăiem partea aia. Au, tăiem partea aia. În fine. Ce e asta? Ok, în fine. Mamă, ok. Nu știu ce a fost atât de greu. Suntem la easy. În fine, în fine. Da, easy. Easy, easy. Bă, da, uite, mă enervează astea. Am căzut pentru... Na, nu pot să fac aia nici să mă bați. Aici. Mamă, iară. Mamă, frate. Deci, sunt la level 50 deja, de serios? În cimte? Da, să zicem. Bine, nu m-ați văzut cum nu mai jucat niciodată bine sau nu știu dacă am mai făcut pe canal. Mi-am făcut și asta mai groasă.
What? Nu știu, mi s-a părut că m-am prins ceva. Da. Easy, easy. Easy, easy. Easy, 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 easy. Actually, nu știu dacă astea puteți să le luați din grup. Dați. Eu pot să le echip. Hai că le pot să le echipez. A, bă, da. Bum. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ok, am trecut la medium. Cred că la medium. Că la medium am trecut. Dar nu știu. Așa, deci suntem la level 61. Suntem la level 61. Nu știu dacă ăsta e labirint. Ăsta o fi, nu? Ăsta cred că e sigur. Ok. Hai mă, serios. M-a fraierit jocul. În fine. Aici o fi? Paolo. Ce? Bă, jocul ăsta mă fraierește. Da, uite, mă. M-a fraierit jocul. Nască. Hup. Bine, what? Eu de ce m-am dus pe acolo? Puteam să sar odată și atâta. Un fine, urmat. Mamă, câte pot să mor, îmi dau un respawn repede. Gata. A, clasic, tot așa o să rămân. Easy. Hai că l-am prins deja pe băiatul ăla. Bun. What? Ce trebuie să fac? Ah. Bine. O să mă întrebați de ce mi-am pus colănița asta. Mi-am pus-o din cauza că nu vreau să vă laud, nu vreau să mă laud, dar să știți că eu nu m-am jucat aproape, deci de când am Roblox-ul, cred că m-am jucat maxim hobby-uri de 20 de ori. Și eu nu înțeleg, sau parcurs. Deci eu nu înțeleg de unde știu să fac atât de repede. Adică la peretele ăla ați văzut că am făcut extrem de repede. Dar eu habar nu am de unde pot să fac atât de repede, că eu nu pot să dau așa, nici în viața asta nu pot să dau așa de mult din mâini. Adică, haide mă. Adică, bă, what the fuck. Ok, stai. Așa, și nu știu, nu înțeleg. Zice, only 40%. Ci că 40% din ăștia pot decât. Hai mă, serios, ce e asta? Eu pot să fac, nu știu, maxim la 10, la 8 sand. Ăla era de 4 sau, nu știu. Asta, hai că a început să fie greu. Eu sunt obișnuit să merg mereu pe partea dreaptă. Pentru că atunci știu să fac. Easy, easy. Hai mă. Nu știu. Easy, cu ce trebuie. Hopa. Hopa, e timpul să plecăm. Cum zice și Rafael. Bine, eu nu mă uit la Rafael, să știți că youtuberul meu preferat e regele iSilent cu Andrei 2010. Hai că, da. Așteptăm să vină platforma. Platforma. Sau nu știu, în fine. Bro, what? Aici trebuie să mergi cu viteză. Easy. Easy și don. Ia, dar sunt curios cum se vede. Mama, cum se vede.
Ok, nu știu, am făcut deja de 10 minute video. Nu știu, cred că o să fac până la 200, dar nu știu, vedem. N-am făcut decât o dată în viața mea, cred că am făcut maxim până la 50 de minute, dar nu știu. Dar nu o să-mi întrec scorul. Da. Dacă fac de 50 de minute, mică termin jocul la... ci că termin jocul, eu sunt prost. Hai că mai termin jocul dacă e. Bro, mă fraierește ce joc. Du-te. Du-te, adică... De ce n-am sărit? E întrebarea mea. Opa. Dacă nu pot nici acum, ba da pot. Hop, mai lasă naiba. Da. Mă credeam eu pro player, a? Am ajuns la... Mamă, după începem la hard. Opa. Only 28% din playeri poate să facă asta. Bă, easy. Bine, și pentru mine când ajung la impossible e easy. Dar nu prea cred. Adică începe din ce în ce mai greu. Dacă acum era ușor cum era și la început, cred că eram deja la level 200, dar... În fine, mai că pot dacă e. Mă cred eu cel mai șmecher de ăsta, dar de fapt, nu, nicio treabă. Fac astea. Are serios, Gun? Bine, dar mi-a și transpirat mâna și de-aia nu prea pot. Opa, opa. Nu hopa. Nu mai face hopa. Da, unii oameni, bine, unii, poate 2-3 se întreabă de ce nu postez cam zilnic. Bine, știu că nimeni nu se întreabă. Nu postez zilnic pentru că am multă treabă, trebuie să mai ies, așa. Am multă treabă de făcut și mai fac câte un videoclip de 2-3 mai... 2-3 videoclipuri, nu zilnic, o dată la 4-5 zile. Bine, depinde. Hai că deja își bate joc de mine. Deja începe greu. Ha? Acum am prins ce vrea asta. Am văzut ce e în fața mea. Am văzut ce e în fața mea. Hard. Ok. Mamă, deja am trecut câteva nivele. Mai avem 2, 4, 6. Nu știu, cred că... Nu știu câte mai avem. 7 mai avem. Nu știu, cred că o să... Mamă, cât? Only... Deci nu arată. Oh my god. Oh my freak. Hai că... Bă, nu mi-a sărit jump-ul. Fiți iar jump-ul al boalei. Hopa. Easy. Bă, da, sar și mai tare. Sau, nu știu, mi se pare mie. Bun. Easy, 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 easy. Easy. Ai, mă, frate. Nu știu de ce. Easy. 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 Vreau să fac schema aia acolo. Dar în fine. Băi, deci stați puțin că mi-a transpirat mâinile și de-aia nu mai pot să joc chiar. Atât de mult că mi-au transpirat mâinile.
fratele meu. A. Fratele meu, de ce nu pot să fac? Hai, mă... Bă, de ce nu-mi sare? Deja mă enervez, frate. Eu de obicei nu mă enervez, da. Nu, că fac urât. Bro, deja de la ăsta să se facă atât de greu. Hai, sari. Sari. Așa. Mamă, nu m-am chinuit. Băi, de ce am lag? Nu știu cum se vede pe cameră. Dar... Easy? Hai, bă, de ce am zis easy? De ce? În fine. Băi, a descoperit Ionuț țăranul America. Hai că da. Cum să... În fine, eu cred că am lag și de-aia. Mamă. Ulu, doamne. Are you serious? Easy. Mi s-a făcut singur. Mi s-a făcut singur acolo. Așa. Easy. Hai, mă, frate. Ce asta? Never mind. Ești, trebuie să merg drept. Hai că merg drept dacă e. Hopa! Mă, dar lăsați-mă cu reisul vostru. Mamă. Cred că o să facem maxim videoul, mai facem și asta și după o să continuăm data viitoare. Pentru că acum o să mă duc. Nu cred. Aici o să se termine videoul. Bă, o să știți că cam atât a fost și videoul ăsta. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Aș vrea să facem și 20 de abonați și la video ăsta 5 like-uri. Deci, dacă vreți, e gratis să dați abonare și like, tot gratis. Deci, eu v-am pupat, am fost Edi și pa, pa!